Bebe Ionică nu va fi uitat nici de această dată de partid. Că-i Ministerul Economiei sau altele comunicațiilor, nici nu mai contează. Important este ca PSD-istul să fie secretar de stat. Toată documentația a fost făcută pentru Ministerul Comunicațiilor și urma, în perspectiva documentației deja făcută, să fiu numit. În schimb, apărând această oportunitate pentru Gorj, eu am achesat la această oportunitate și automat trebuie schimbate niște lucruri, trebuie reanalizate și măsura în care va fi posibil, probabil că se vor rezolva din natura aceasta. Dacă nu, voi rămâne pentru Ministerul Comunicațiilor. După ce a umplut județul de softuri informatice, Bebe Ionică se gândește acum la alte investiții profitabile în Gorj. Investiții pe care le-ar face prin prisma funcției de secretar de stat în Ministerul Economiei, minister în care ar vrea o funcție. Tendința mea și dorința mea ar fi să merg la economie. De ce? Pentru că aș vrea să mă ocup prin prisma viitorului post pe care probabil că aș putea sau s-ar putea să-l ocup, să mă ocup mai mult de economia județului Gorj. Și mă gândesc în primul și în primul rând la uzina mecanică SADU, care știți foarte bine că nu s-a făcut de ani de zile nimic acolo. Am putea investi niște, zic eu, bani, milioane de euro, poate, pentru o retehnologizare, pentru modernizare, pentru a veni cu, de ce nu, produse noi, în așa fel încât să dezvoltăm focusat uzina de acolo, dar nu numai. Prin poziția deținută anterior, cea de secretar de stat în Ministerul Telecomunicațiilor, Bebe Ionică a reușit să încheie 10 de contracte cu statul, societatea PSD-istului ocupându-se de tot ce înseamnă sistem informatic în școlile gorjene.